Elena Udrea decide acum dacă mai pleacă din PDL. Ea s-a întâlnit cu simpatizanții într-o ședință decisivă. Daniel Morar a fost numit judecător la Curtea Constituțională de către Traian Băsescu. Și avertizare meteo fără precedent pentru această perioadă, cod portocaliu de viscol pentru bucureșteni și 9 județe. Elena Udrea decide astăzi care este soarta ei în PDL. Udrea se întâlnește acum cu susținătorii ei și încă mai lasă loc pentru orice posibilitate. Singurul lucru pe care îl afirmă sus și tare este că votul de la convenție a fost viciat. Ne spune mai multe colegul nostru Ștefan Pană. Ștefan? Bun găsit, Elena Udrea este foarte nemulțumită de modul în care a fost rezolvată contestația pe care a depus-o și spune că va mai depune și cu alte contestații în continuare. Nu este încă foarte sigur ce vrea să facă Elena Udrea. Mai mult decât atât, s-a întâlnit acum cu cei care i-au susținut ei moțiunea de la Convenția Partidului Democrat Liberal, va asculta opiniile lor și apoi va decide care este calea de urmat. Nu a exclus și varianta de a pleca din Partidul Democrat Liberal. Spune că moțiunea ei, care reprezintă schimbarea în Partidul Democrat Liberal, a fost susținută de mai bine de jumătate din partid și 50% din partid vrea să continue pe această cale. O susțin și s-au întâlnit acum pentru a decide exact care sunt pașii pe care îi vor urma în continuare, după cum spuneam, nefiind exclus să plece și din PDL dacă va fi cazul. Este un rezultat pe care noi îl considerăm viciat la alegerile din 23 martie. Chiar și așa, jumătate din cei prezenți acolo, jumătate cel puțin din partid, așteaptă să urmeze proiectul, să rămână în proiectul pe care l-am construit împreună și așteaptă un semnal de a continua în această echipă. Foarte mulți oameni nu mai văd, dintre cei care au vrut schimbarea pe 23 martie, nu mai văd o perspectivă de creștere pentru PDL, de revenire cu ceea ce s-a întâmplat, însă după ce vom discuta toate alternativele și vom lua o decizie, vă pot spune ce cale vom urma. Surpriză de proporții, Daniel Morar a fost numit judecător la Curtea Constituțională de Traian Băsescu. Morar va fi 9 ani judecător la CCR. Toate informațiile vin chiar acum de la Viorela Grecu. Viorela? Bună ziua! Traian Băsescu a semnat astăzi decretul de numire în funcția lui Daniel Morar ca judecător al Curții Constituționale. Mandatul său va începe din 9 iunie 2013, pentru că atunci expiră mandatul actualului judecător al Curții Constituționale, care a fost desemnat acolo de către fostul președinte al României, Ion Iliescu. În total vorbim despre 3 judecători CCR, cărora le expiră mandatul. 2 dintre aceștia vor fi desemnați de către Parlament pentru a fi schimbați, înlocuiți cu alții. Vorbim despre Valer Dornean și Mona Pivniceru cel mai probabil și iată că avem și al 3-lea nou judecător în persoana lui Daniel Morar, fost șef al DNA și un apropiat al lui Traian Băsescu. Președintele l-a finalizat astăzi pe Daniel Morar, judecător la Curtea Constituțională. Foarte bine, îl numește. Ce părere aveți de nominalizare? Foarte bună. Și fie sănătos. Un cetățean român care are tot dreptul să fie în postura aceasta este nominalizarea președintelui. Nu am dreptul eu, ca președinte al Camerei Deputaților, să-mi exprim o opinie politică referitoare la această chestiune, pentru că după aceea mă sancționează Bruxelles sau Comisia de la Veneția. Este propunerea domniei sale, se duce direct, începând cu luna iunie, ca membru al Curții Constituționale. Probabil că aceasta este soluția pe care a găsit-o pentru ca domnul Morar să facă un pas în lateral din politică și să nu mai fie o presiune pentru unul dintre benchmark-urile de la mecanismul de cooperare și verificare. Ce părere aveți ca om politic, ca deputat, despre desemnarea domnului Daniel Morar la Curtea Constituțională? Un om performant, a demonstrat în funcția de procuror general în care a stat nu știu câți ani, că este un om extrem de integru. Cred că aduce un plus Curții Constituționale și mă bucur că s-a gândit cineva să-l nominalizeze. Probabil că președintele Traian Băsescu s-a gândit. Condițiile legale care sunt pentru numirea la curte sunt, le știți, 18 ani vechime în muncă juridică, să fie pregătit profesional și cred că domnul Daniel Morar a dovedit că este pregătit profesional. Nu e nicio problemă dacă dânsul a activat ca procuror și pe fondul acestor acuzații din partea USL că domnul Morar ar fi acționat în interesele domnului Băsescu.
Mai sunt judecători care au acționat ca procurori și nu le-a pus nimeni nicio piedică în a accede la Curtea Constituțională. Traian Băsescu a trimis o scrisoare cu 8 cerințe imediate către USL. Președintele cere, printre altele, revocarea miniștrilor cu dosare penale și desemnarea conducerii Parchetului General și DNA. Liderii USL nu s-au arătat deloc impresionați de cerințele lui Traian Băsescu. Au fost chiar mirați că nu le-a postat tot pe Facebook. Toate detaliile de la Cristina Dediu. Bun găsit! Traian Băsescu cere din nou parteneriat cu guvernul și cu Parlamentul pentru aderarea României la Schengen, aderarea la moneda euro, dar și pentru un stat de drept mai puternic. Spune Traian Băsescu, prima probă a acestui pact ar fi îndeplinirea cât mai rapidă a Breaking news în continuare este videoconferință, comandament, ședință de urgență la guvern, vremea rea, iată, pune autoritățile în alertă, ascultăm. Au apărut probleme serioase și vor apare în continuare probleme serioase, probleme care trebuie rezolvate de noi și de dumneavoastră în țară. Vreau să vă spun cu toată seriozitatea să nu luați în glumă aceste zile, nu vă gândiți că este luna martie. Trebuie să acționați cu foarte multă seriozitate și cu foarte multă determinare, așa cum ați făcut-o și în perioadele trecute. Am decis să ținem această videoconferință astăzi pentru că avertizările de la ANM sunt foarte serioase și în acest context o să rog pe domnul director Sandu să ne prezinte situația și previziunile. Mulțumesc, domnule viceprim-ministru. Referitor la prima atenționare Cod Galben, care începe în această seară până mâine dimineață, ar fi de remarcat că județele Cara și Mehedinți vor avea vânt mai puternic decât restul județelor atenționate Cod Galben. De la ora 4 dimineață până mâine la 2 rămân toate județele atenționate cu Cod Galben și în plus, cum se vede în mesajul din avertizarea dată, rămân sub Cod Galben și în plus Cod Portocaliu, județele care au fost menționate, Vâlcea, Argeș, Dâmbovița, Prahova, Buzău, Olt, Teleorman, Giurgiu și județul și Ilfovul cu București inclusiv. Problema este că în momentul de față ANM-ul nu poate, din dorința de a informa cât mai corect pe intervale, să spună astăzi ce județe vor fi sub Cod Portocaliu mâine după masă. Așa că mâine, în jurul orei 10-11, vom veni cu o atenționare care urmează după cea care se termină la ora 14, care cu probabilitate de 90% va conține și județe cu Cod Portocaliu. Se mută mai la sud-est decât zona cu Cod Portocaliu din atenționarea prezentă și probabilitatea foarte mare să fie sub Cod Portocaliu mâine după masă, repet, până mâine noapte, Buzău, Vrancea, Galațiu și poate nordul județului Ialomița. Nu putem preciza astăzi dacă Bucureștiul rămâne și după masă sau nu, dar sub Cod Galben probabil că rămâne. Mai trebuie făcută mențiunea că mâine la 11, când actualizăm această atenționare pentru mâine după masă, județele din sud-vest vor avea o pauză până mâine noapte, dar mâine noapte începe din nou să ningă în partea de sud-vest. Prin urmare, vor fi 2 zile de iarnă, nu numai mâine și mâine noapte, ci și miercuri va ninge toată ziua. ANM-ul va veni cu actualizări permanent în funcție de gravitatea și de cuplarea cantității de zăpadă cu vitezele de vânt cu diferite coduri. Mulțumesc! Mulțumesc și eu, domnul director. În județe, comitetele județene pentru situații de urgență nu se pot încurca în nuanțele astea, că până la o oră este Cod Portocaliu, după ora respectivă intră în Cod Galben, după care iar Cod Portocaliu. Comitetele județene pentru situații de urgență intră în dispozitiv și până când se termină Codul Galben, Codul Portocaliu, până când se termină ninsoarea, nu vor ieși din acest dispozitiv, deci nu există o oră sau ore de pauză, pentru că nu se poate lucra în ritmul ăsta, mai ales că nu cred că știe nimeni dacă vântul urmează și el
nisoarea. Dacă scade nisoarea, scade și vântul. Domnul ministru Stroie, vă rog să interveniți.